Salutare tuturor, numele meu este Raluca, bine v-am găsit la un nou episod de Fortnite. Bine, ăsta este primul episod și în fine. Știu că n-am mai postat de mult, doar că m-am reapucat. În fine, acum o să încerc să postez din ce în ce mai mult. Astăzi avem un nou episod de Fortnite împreună cu David, cu FWD. Salutare! Ok, și nu uitați de like, subscribe și comentarii, etc. Și dacă vă place, nu uitați să lăsați acolo comentarii, cum mai vrem, și chestii. Poate facem o serie de Fortnite, de Minecraft, de ce vreți voi. Eu veneam în spate să te iau, dar tu erai în față. Hai că te duc așa. Player. Ăla, e bot. Unde? E bot. Credeam că ăla e player. Au băgat atomic este în buș. Hai să ne cac. O să cam pe video? Mă știi așa pe mine, n-am ce face emisiuni normale. Încolo. Rip. Hai să mai dau una așa pe părțile noastre. Credeam că s-a deschis. Păi nu, că trebuie să se învârtă, să se... Iară rocket! Sunt doar biguri? Ce? Ți-au picat două biguri. What the fuck, tu n-ai luat big. Ba da. Eu n-am biguri în inventar. Eu ca kill am... Îl lăsase acolo. Nu sniper. Ca kill am asta și 4 miniuri. Bine, mai am 2 miniuri. Am 6 miniuri și 3 mechituri. Bă, dați acolo miniuri ca să faci și tu 6 miniuri, deșteptule. Păi da, zi mă, că eu nu mă uit la bot, mă uit la arme. Ai rocheturi. Adică rocheturi. Rocheturi, 10 rocheturi. N-am și mie. Numai așa, gata. Perfect. Pe alea ține. Le mai țină pe astea două. Da. Și ți le dau pe endgame după ce folosești două. Uite mă, ăștia duputează playeri. Hai să mergem acolo unde era dinamusă. Hai să ne cap. Efectiv rău. Uite un chest acolo, dar eu nu cred că sunt playerii nozine, eu cred că sunt 3 pasări de aia, Chimera Reagan. Că tu știi că Chimera e ăsta, cum îi zice, regele extraterestrilor. Și după e, cum îi zice... Păi el pică din nave cu arma aia și trage în tine ca ultimul retard. Cred că ăla e Chimera, nu știu. Și după e Zig, care e ucenicul lui, cum ar veni, player din spate. Spate? Da, se auzeau trăsături. Trage. Da. Acolo. Acolo, se e botul, bă. Nu, uite și player acolo, gen la cheatră. De ce ai dat, nu știu. Deci le-ai dat-o bine. Puțin. Ba da. Îmi trebuia să o dai acolo. De acolo spam cu aru. L-am omorât cu racheta. Eu ți-am zis să dai spam acolo. Eu ți-am zis să dai spam acolo, că o să intre racheta. În cine tragi? Nu, ăsta ca să-l iau. Și Bă, vezi că vine OZN-ul lui tătaie. Mamă, Chimera Reagan. Eu nu joc cu Chimera Reagan asta. De ce să simbol sau Chimera Reagan? Stai așa că vă player, da, vă player. Vreau să-i trag cu... Ține tu Chimera Reagan-ul dacă nu ai cum. Ăsta se bagă în buș. Unde e? Da, s-a băgat în buș, cred că. I-ai dat damage? Nu, că a ieșit. 25? Hai pe el, că e doar asta. Două rachete acolo. Imediat, că nu am încărcat, da. Nu am pițeavă. A fugit. Stai, așteaptă-mă, că ăsta știe să construiască. Adică nu știe, adică niciuna. Stai că îi dau disney aici pe la spate. Mamă, ce... Pun launch? Dar nu se merită să pun launch pe două. Mai dă-i o rachetă acolo. Da, stai că și-a dat foc singur. Nu-i da. A luat barca. Deci eu nu las pe ăsta.
Pun la launchpad-ul acum? Nu. Că cobor acolo, că nu mai are ce să fac. Exact, barca nu mai e s-a bună pe răsturnat. uscat. S-a răsturnat oricum cu barca, deci de-abia merge. Hai, trebuie să-l luăm. Deci pe ăsta eu nu mă las până nu-l iau. Nici eu. Omul a luat un chest rămâne legendar. fără glanțe, pare. Da, hai să mergem, bagă launch-ul. Bagă launch-ul, te rog. Stai să trec de copac. Și să o pun așa mai sus. Bagă, bagă, bagă. Bagă că s-a dus Dar ăla. ce să facă? S-a fugit ăsta, unde e? Încolo, Vezi? încolo, încolo, Îl văd. încolo. Uite-l acolo. Fă banii hop la început, s-a oprit aici. La lootul nostru. Ii, la el ce lutează. 31 cred? 31 white, mi-a dat racheta la final. Să te ia, mamă. Opa, ceva epic pentru moa. Tec. Tec epic. Îți dă Maica Domnului și sănătate și... Mai ai rachete? Ia, 2. Mersi. Să-mi dau un medkit pentru 15 HP. Nu are rost, dar n-ai acolo campfire. Nu ai. Era pe aici, uite aici. Ai glanțe parul? Da. Da, nu prea am. Hai, ia de aici. Atunci lasă, 30. atunci lasă. Lasă. Hai să mergem... ba nu, lasă aici, că suntem în zonă. Hai să facem dansul focului, hai să facem dansul focului. Uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga. Hai să spargem asta că ne încurcă. Hai, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, dansul focului care ne healează, uga buga. Gata, dă-l încolo. Ai chug splash să-l sting? Nu. Cum se strigea înainte. Bă, da, mi se pare că o să se dea, gen o să se bage iar chug splash-urile și mi se pare că o să se mai bage ceva. Da, chug splash-urile, știu. Nu. Da, chug splash-urile cred că se bagă, sigur. Mie îmi plăcea, cum îi ziceau, uite, ăștia făceau grătar, acum arăt. Hai să facem și noi grătar cu ei. Am venit la grătarul lor și au început să râdă. Hai să, stai. Hai, bă, la grătar. Bă, dar nu văd eu cu tecul ăsta în cap. Ia, dă-le. Bravo, acum mă bat și pe mine. Bă, și o viață infinită. Ba nu. Bă, Shadow Henchman. Hai, pleacă de aici. Mai e unul. Ce faci, băi? Bă, dar ce im de căcat au ăștia. Eu te las cola acolo să-i bați. Lup! Hai că moare asta de la rachetă. Bă, what the fuck, cât HP au? Moare asta de la rachetă. Și ți-am zis că au HP infinit, că ăștia sunt prea boși de boși. Hai că-s playeri în coa. Da, oricum. Trebuie să bătem. Bă, dar noi trebuie să bătem playeri care sunt stacați pe spell-uri și pe... Bă, dar iară vin ăștia cu OZN-ul lui tataie. Ăștia sunt playeri. Dă-mi OZN-ul ăsta care-i low, dă-mi OZN-ul ăsta care-i low, dă-mi OZN-ul ăsta care-i low. Da, nu putem să dau eu. E și eu, mai e un OZN. Dă-te, nu pune aici? Nu, da... Bă, dacă stătea pe loc îi dădeam snipe. Dar mă omoară, că tu dai repede în el. Deci am zis, hai să nu dăm în el. Nu te omoară. Nu vezi că mă scuipă musca și mor. Sper că mi-am încărcat sniperul. Hai că l-am încărcat. Hai mă, că musca nu scuipă. Stai, ține tu un pic ocupat acolo de vorbă, că dau eu sniper. Îl pălesc eu pe cur. Am voie să zic chestia aia neortodoxă pe cur? Da, a fugit. Auzi, noi și gloanțele, cu siguranță. Mamă, chiar că eu chiar n-am gloanțe. Vezi că vine Marcelică ăsta. Mi-a dat prim... Stai la box aici cu ăsta. Stai la box. Că noi nu suntem buni și noi suntem fricoși și jucăm la box. A luat peretele? Hai! 84? Nu-l nimeresc? Oh, bine. Nu-l nimeream, deci nu i-am nimerit. Hai, brodere, că nu ești cool trooper, nu ești bun la Fortnite. Șampotron. I-ai luat tu gloanțele cumva de arul? Sau n-avea? N-avea. Bă, omul chiar n-avea niciun glonț. Nicio gloanță. Da, adică avea vreo 7 gloanțe de sniper, adică pe bune. Ai 2 medkit-uri cumva? Da. Ține-mă. Țin. Ia că te țin.
Acum ține-mă tu pe... Hai de pana mea, spăros rău de tot. Vine, ne ducem pe Pili. Nu ne ducem, că suntem doi. Ține! Dai! Hai, bate-l! Mi-a dat. Bine! Piton! Gata, acum vino și dăm revive. Bă, are chimera de ăsta mitic. Vreau eu chimera un mitic. Mi-am Că dus sperea pe bun la Pili. pula. Bă, dar mai am doar un medkit și nu vreau să-l dau. Dacă Da, să-l nu-l dau, pasă, îl dai. îl dau. Ia, sunt și două bitpători. Ia de aici un Bă, bitpăt. nu prea am deloc, gen, nu am deloc... Ziggy and Chopis Reagan. Ce Ai- înseamnă Ziggy and Chopis? Ai materiale? Ia. Ia stai că-ți dau aici, îți dau split. Ți-am dat Țin, split. gata, gata. Ajung alea. Mamă, de heal mai am doar 2 mini-uri, atât. E 4. Stai, îți mai dau și ție o mini să avem 3 amândoi. Așa. O, ce are Hai să mergem, băiatul hai să mergem. albastru. Că ne ajung. Iși. Ce lot slab. Eu am Ziggy and Chopis Reagan, nu știu ce e asta, dar vedem noi. Mamă, dar de unde putem să luăm heal-uri, mă? Damage 12, fire rate 15, adică trage repede, magazine size 1 milion, reload time 2 secunde aproape. 1,75 secunde. Bă, dar de unde putem să luăm heal-uri rapid? Habar n-am. Nu știu, găină. Dar nu găsim găina și găina ne dă doar Găina, trei acolo bucăți. sunt playeri. Bune, și Și sunt player și pământe Și aici? pe acolo. Bă, uite pe player-ul. Nu s-a părut. aici sunt 2 la mine. Nu, hai Dăm să în nu luăm pe ăștia? aici. Nu, Asta nu că-s cu mulți, mașina. sunt mulți. Asta cu mașina e singur. Găina asta cu mașina nu ne bate pe amândoi, n-are cum, e imposibil să ne bate pe amândoi. Aoleu, dar harmeți. Fugi de aici, cu 11 de ala de acolo. Unde e? Vino după mine. S-a dus Nu, acolo, nu, s-a- lasă, vino pe aici, vino pe aici. Vino la mine. Vin. Vezi. Am pușcă ăsta din Palatul Cotroceni, Unde-i frate ăla din firai Palatul Cotroceni? e pe munte acolo. Nu văd, frate. Acolo, de fapt, Ah, lol. pe munte. Ai launch? Nu, n-am nimic, am 3 miniuri. 3 miniuri și arme. Hai să încercăm să avansăm, că ne împușcă ăsta din Palatul Dacă luăm Cotroceni. pe ăla din Palatul Cotroceni, e bine. Haide. Mai ai și player acolo la telescop. Păi sunt player peste tot în pana mea. Hai să luăm pe ăsta de la Palatul Cotroceni. Vino ca. Îl luăm pe Merge, ăsta. lasă, dau. Îl luăm pe ăsta ca să luăm heal-uri de Eu la îl el. pomesc cu Ziggy and Chopis, Reagan ăsta. Dar nu știu cine-i Chopis ăsta, cine-i Chopis? L-am nimerit pe Pili. Firai tu. Am dat pis. Puțin. Aoleu, dar știi să construiesc. Bate-te cu el la construi, că eu nu știu să construiesc. Eu? De ce eu mereu? 84. Mi-a dat full box Dar aproape. se urcă ăsta până sus. Îmi face Burj Khalifa-ul lui, că eu nici nu mă bag cu tryhard, că n-am chef de tryhard de reală eu. Am 0. Stai, dă-te. Ce da launchpad? Coechipierul. Dar launchpad. Coechipierul. Dă-i. Bine. Mort, taci. S-a dus jos. Hai după el ca să luăm alea. Mort. Bă, cum făceai tu cu echipierul, Păi era în spatele tău ăla și tu nu te uitai. Da, nu l-am văzut. Hai că poate dăm win pentru clip. Știi ceva? Hai, glanțe de arăt, am 0. Bă, ăla și-a făcut box acolo. Dă Am la zero, set acolo. imediat. dacă mai ai. Dă la Am set 0, și după dai am 0 spamparul. glanțe Dă de arăt. spamparul. Am 0 glanțe de arăt, n-auzi. E aici. Mersi. Stai că mai am multe. Mai What am the fuck, 90. mersi. Stai că mai trag unii din Palatul Rachetă și, Cotroceni. rachetă. Spam cu arăt. Arăt. Rachetă vin! Până stai că mai dau ăștia din Palatul Cotroceni, de undeva pe acolo. Ia uite-i. Ne-au dermat. Ne-am dus pe... Ba- Ba nu, eu nu m-am dus. Încearcă să-mi dai revive aici. Nu pot. Mă spamează. Mi-am scad FPS-urile. GG. În fine, cam atât a fost și cu Cam cu episodul acest de episod. astăzi. Noi ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, comentarii, share și Ciao, toate les. alea. Noi ne vedem data Ciao, les, viitoare. băieți.